Salut tuturor, eu sunt Robi și bine v-am regăsit la un nou episod despre o râmă spargă, da? Ne-am propus și cu meteoritul. Ok. Nu. Ba da. Pentru asta avem... Oh, am murit? Oh my! Păi mă. Aha, și acum merge. Și de acum ce mai trebuie să mai fac? Cred că unița. Aha. Ok. Oh. Oh my god, sper că mățelul ăsta vrea să ne omoare. Bun? Nu? Du-te acolo, așa, bravo. Oh. Nu-i destul de puternică. Aici? Nu este aici, adică... Nu, la poză, nu la cât trecea. Aha. Văd acolo. Aha. Oh my god. Cred că am merge. Ok. Vedem toate alea. La pe nu nimic, la... Aha. Aha! Nu apare care, Iala! Okay. Oh my god! Cred că acum trebuie să scăpăm de câinele ăsta. Aha! Ok. Aha! Ok. Asta e boss. Ok, am căzut. Pasă. Acolo. Oh my god, a devenit pește. Aha, și acum o să vină și... Pa! Haha, știc. Cred că acum... Ah! Oh my god. Oh my god. Oh my. Ia, să nu spui că mănânc și pe asta. Ah, nu. Nu l-am făcut. Oh my god. Asta e ceva extraordinar, de fapt. Dar oricum. Sper că v-am plăcut acest episod și ne vedem data viitoare. Pa, pa!